Doi bărbați au murit în ultimele 24 de ore din cauza unor țigări uitate aprinse. Una dintre victime este din Galați. Aceasta a decedat după ce garsoniera în care locuia a luat foc din cauza țigării aprinse care a ajuns pe covor. Cealaltă victimă este din județul Bistrița Năsăud și a murit strivită de tavanul căzut peste ea din cauza flăcărilor. Vă avertizez că urmează imagini și detalii care vă pot afecta emoțional. Locatarii unui bloc din cartierul Gălățean Tiglina 1 au fost evacuați din case în miez de noapte după ce o garsonieră aflată la etajul 9 a luat foc. Oamenii au fost evacuați de pompieri sau au ieșit cu ajutorul poliției și al vecinilor din blocul ce s-a umplut de fum. Sunt bloc la etajul 5, stau eu și-o bătut vecinii în ușă și am întrebat ce s-a întâmplat și m-au coborât încet. V-ați speriat groaznic. Ei, dar nu mai pot, că eu și așa sunt cardiacă. N-am murit în spital la operație. Și am făcut de colon și acum mor aici. Am ieșit, nu vedeți, dezbrăcată, numai aici am făcut baie și acum am niște palpitații, nu pot să respir. Poliția și-a bătut foarte tare în ușă și a spus că trebuie să ieșim, că la etajul 9 a luat foc. Ne-am speriat. Ați apucat să luați nimic decât pijama? Da, tot blocul a fost evacuat. Am deschis ușa, că fata s-a speriat, a zis, ceva s-a întâmplat și am văzut. Am ieșit afară, cât mai repede. Din păcate, proprietarul garsonierei care a luat foc a murit. Da, un bărbat de 70 de ani, stop cardiorespirator, irreversibil la manevra RS. Au început poliția, am continuat noi 40-50 de minute, fără rezultat. Din cauza intoxicației și din cauza arsurilor. Pacientul prezent arsuri multe, nu mai sunt alte victime. În acest bloc, se pare, au fost mai multe incendii de-a lungul timpului, iar locatarii spun că le e și frică să mai stea acolo. Începând de la etajul 5, la apartamentul 80, de acolo început cu focul. Am luat aici, am luat etajul 7, la etajul 9. Acolo s-a luat foc la greu aici. S-a mai tras. E blocul ghinion, e cu ghinion, s-a mai tras și gaze, acum s-a mai băgat, acum stăm sub orice critică. Păi e teamă. Mi-e teamă să mai stăm în incendiile astea. Mi-e și frică să mai intru. Pompierii au intervenit cu 4 auto speciale cu apă și spumă și un echipaj zmurd. Incendiul a fost localizat în aproximativ 30 de minute. Cauza probabilă a declanșării incendiului ar fi, spun pompierii, o țigară uitată aprinsă, care a căzut pe covor după ce bătrânul a adormit. Un alt bărbat și-a pierdut viața tot din cauza unei țigări în localitatea bistrițeană Budacu de Jos. Acesta a lăsat țigara aprinsă chiar înainte de a se culca și întreaga locuință i-a fost cuprinsă de flăcări. După lichidarea incendiului, pompierii au trecut la îndepărtarea elementelor de construcție care mai prezentau riscul prăbușirii. Intervenția pompierilor a durat aproape 2 ore, deoarece flăcările au cuprins o suprafață de 100 de metri pătrați și exista riscul să se extindă și la casele învecinate.